Azi ne ciondărim! Bine, bă! Uitați-ne chiar acolo, ne ciondărim. O să încercăm să ne ciondărim. Hai să vedem dacă reușim. Ba nu, vrei să dăm mai mare ca să se vadă mai bine? Nu uitați, dați de la. Hai de acum. 3, 2, 1 și... Trebuie să încercăm să ne lovim. Să ne ciocnim. Să ne ciocnim. Hai, băi! Să ne ciocnim. Nu se cade, boule! Nu se cade, boule! Nu te să cade. Trebuie să ne ciocnim. Să ne ciocnim. Spate, în spate. Nu uitați de like, nu mai am timp pentru acest TikTok. Vom reveni cu partea a doua. Revenim cu o parte